Bună ziua, frumoși mei scorpioni! Hop, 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 am venit aici, manelista e pe rol, am fost făcută manelistă, mi s-a spus că am față de manelistă și de, cum mi-a mai zis, domne, stai că nu vreau să treacă, da, au trecut 10 secunde, că dacă nu mă penalizează ăștia de la YouTube. Mi s-a zis cam față de manelistă, că trăiesc pe banii statului în Spania, că e sărăcie mare aici în Spania, că sunt o târfă împoțită sau ceva de genul, nu mai mi-aduc aminte exact. Am rămas șocată și am zis, Doamne, mare ți-e grădina și multe crengi ai în ea. Sper să nu mai existe pe planeta asta atât de multe persoane cu atât de multe probleme mentale, pentru că o persoană sănătoasă la minte nu face și nu spune ceea ce mi s-a spus mie. Dar m-a amuzat foarte tare chestia cu fața de manelistă și am venit azi pregătită, m-am îmbrăcat așa în floricele, da? Vă pupă, Nicol. Și începem, dragii mei, închid paranteza cu persoana respectivă și începem, dragi scorpioni, vă pup, bine ați venit la etalarea pentru luna iulie 2024. Va fi o etalare generală, așa cum știm, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Și vom deschidem această etalare cu 3 mesaje oracol, să vedem care sunt mesajele cele mai importante care trebuie să le auziți de la mine, da? Hai să vedem. Scorpion, iulie 2024. Cred că o să râd pe tot parcursul acestei etalări. Acceptare, dragul meu Scorpion. O problemă neterminată, am văzut și la Fecioară acest aspect, nu știu dacă ai, nu știu, poate unii dintre voi aveți ascendent în Fecioară sau Luna în Fecioară sau Venus, de ce nu în Fecioară, da? Și avem călătorie, al treilea mesaj pentru voi și aici avem a simți. Foarte interesant. Pentru unii dintre voi simt că dacă vă îmbarcați într-o călătorie în această perioadă, în luna iulie sau în următoarele luni, dacă aveți o călătorie programată, să spunem așa, e posibil ca în acea călătorie, sau dacă nu aveți, poate ar trebui să vă faceți într-un fel sau altul. Există mai multe variante, am să spun una la început și apoi voi continua cu celelalte. Dacă aveți programată o călătorie, în acea călătorie e posibil să se deschidă un subiect la care voi nu ați ajuns la o concluzie, da? Veți descoperi probabil o concluzie care vă va face sau vă va ajuta să vă reconectați cu sentimentele voastre profunde și să acceptați acea situație asta care n-ai reușit încă să o rezolvi. E posibil să fie legat de o călătorie, da? Un fel de vindecare îmi vine să spun pentru unii dintre voi în legătură cu această vindecare se poate face într-o călătorie. Pentru alții dintre voi această călătorie poate ar trebui programată în cazul în care puteți să vă permiteți. Dar aș spune că dacă nu este neapărat o călătorie fizică, ar putea să fie o călătorie în subconștient. Pentru că în subconștient există o problemă pe care n-ai putut să o rezolvi până acum sau nu ai rezolvat-o până acum, o problemă care te sufocă și te sufocă și te trage în jos din ce în ce mai mult. Ar putea să fie o călătorie conștientă către subconștient. Nu știu dacă neapărat ne vorbește despre o hipnoză, ar putea să fie pentru unii dintre voi, de ce nu? Dacă vorbim despre persoane care îndrăznesc să facă, pentru că dacă aici ție îți lipsește o informație ca să poți să ajungi din nou să fii în contact cu emoțiile tale profunde, da? E posibil să vorbim despre ori
hipnoză ori, cum se zice, constelații familiare ar putea să fie, da? Pentru că e ceva ce te sufocă și tu singur nu-i găsești rezolvare, da? Dacă vorbim despre o călătorie fizică și poți să-ți permiți, încearcă să-ți programezi într-un loc în care să te poți relaxa, într-un loc în care să poți retrăi, îmi vine să spun, momentele cele mai... E ca un fel de călătorie în trecut, ar trebui să mergi în locuri în care ai pierdut o piesă din tine, vine să zic. Nu știu de ce simt asta pentru unii dintre voi. Foarte interesant. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Vom vedea cum se vor lega aceste mesaje de cărțile de tarot. Scorpion, Soare, Luna, Ascendent sau Venus, luna iulie 2024. Vom pune cărțile pe față de data asta, să vedem ce iese de la început. Situația, pași de cupe, în mintea ta nebunul, în subconștient 8 de spade, vezi? În trecut, rege de bâte, în viitor 4 de cupe, concluzia, moartea, wow, îmi place. As de bâte, energia ta. Eu cred că ești, wow, foarte tare, îmi place ce văd la voi, dragii mei. Cred că ești pe punctul de a-ți recupera puterea. Nu am niciun îndoială aici, indiferent că poate în subconștientul tău încă mai există blocaje, încă mai există. De aia am simțit chestia asta cu călătoria interioară, călătoria în subconștient, ca să te deblochezi de acolo, pentru că tu în subconștient ai aici o piesă care nu o găsești. Ești pe cale să te repui pe picioare, să te împuternicești din nou. Te văd cu foarte multă vitalitate, cu foarte mult chef de a munci cu tine, te văd cu foarte multă încredere în că vei reuși, da? Poate ai proiecte noi, ai planuri noi, de ce nu? Aici putem să vorbim despre o nouă viață pe care ți-o dorești. Vrei să-ți transformi viața în totalitate. Nu are importanță că vorbim pe plan financiar, amoros și așa mai departe. Ideea este că înainte ca tu să ajungi să-ți transformi viața în totalitate, pentru că aici avem concluzia, moartea, o mare transformare, o mare renaștere, da? Ca înainte să ajungi acolo, e vorba despre un proces de a intra în subconștient, pentru că ceea ce pe tine te blochează în subconștient te face să îți încetinească, să spunem așa, această renaștere. Vei ajunge mai târziu la acest rezultat, da? De renaștere totală. Foarte interesant. Hai să vedem ce vrea să ne spună pajul de cupe. Pași de spade, foarte interesant. Ok, mai avem 2 cărți. Cavaler de cupe și 6 de monede. Dragii mei, unii dintre voi, dacă sunteți singuri, unii dintre voi aveți aici o ofertă de la cineva care tot stă cu ochii pe voi și tot încearcă să vă cucerească și tot încearcă și voi sunteți așa în gardă. Voi nu vreți să... Nu. Voi ziceți nu la tot. Asta pe o parte. Pentru alții dintre voi, dacă aveți o relație, relația voastră este una de, hai să spunem așa, care vrea să se îndreaptă, pardon, n-am vorbit în românește, care vrea să se îndrepte înspre ceva reciproc, în care ambii parteneri să pună fiecare 50-50, să pună partea lui de muncă în relație ca această relație să devină una echilibrată. Da? Dar pentru asta ambii parteneri au nevoie să învețe ceva. Unul dintre voi este destul de vigilent, este destul de bănuitor, este destul de, aș spune, atent, mult mai curios și mai coerent decât celălalt. Celălalt este așa un fel de
visător, un fel de fliu-fliu, îmi vine mie să-i spun ăsta, pentru că sunt acele persoane care visează cu ochii deschiși, cai verzi pe pereți, mai fac câte un pas, mai reușesc să câștige câte ceva, să mai demonstreze câte ceva, dar puțin. Pentru că aici, dacă aveam regele de cupe în locul cavalerului, atunci ziceam, da, ai cu cine, domne, ai cu cine. Dar în cazul ăsta aș putea să spun că probabil balanța asta va fi echilibrată cam greu, îmi vine să spun. Pentru că unul e prea coerent și altul e prea visător și nu pupă unul cu altul. E complicat aici, aș spune. E multă muncă de făcut. E aici ca la școală, pentru că ăsta e învățăcelul, ăsta e la care stă toată ziua și argumentează într-un mod coerent ceea ce vrea de la relația asta, da? Da, ăsta la altul e așa, ca și cum, ce-mi spui mie lucrurile astea, nu? E complicat, e un pic complicat, aș spune. Aș spune că poate ar ajuta mai mult dacă nu ai sta cu gura pe această persoană să o toci toată ziua la cap doar pentru lipsurile pe care le are. Pentru că, vezi tu, aici avem așa așezate aceste cărți. Poate că persoana asta, dacă ar fi îndrumată altfel și nu fixat, da? Hai să spunem că tu ești pajul de spade, că ești coerent, lucid și așa mai departe și ceea ce spui poate ai dreptate. Dar văzând doar lipsurile acestei persoane, criticând întotdeauna doar faptul că, nu știu, e flu-flu, cum am zis eu, și că nu dă importanță și că nu e serios și că nu știu ce, și ignori faptul că dacă face un mic pas, chiar și cât de mic ar fi, îl ignori și te fixezi doar pe lipsurile lui, atunci până și persoana asta o să se simtă ca și cum n-ar face parte ca și cum n-ar face niciodată nimic bine și de aia poate nu are o evoluție mai mare, da? Ar putea să fie și asta, atenție la acest aspect, dragii mei. Pentru că aici, dacă e vorba despre a accepta, acceptă că poate nici tu nu faci bine lucrurile. Ar trebui și tu să schimbi un pic, să înveți și tu să comunici altfel și nu doar să vezi că nu-i bun de nimic, ci să nu știu, îi dai o recompensă din când în când pentru lucrurile mici pe care le face, da? Pentru acțiunile mici care le face, dă-i și cum ar veni așa, o recompensă aici, da? Cu 6 de monede. Pentru că dacă nu, va fi greu să ajungeți la un echilibru în relația voastră. Cam asta e ceea ce văd aici. În mintea ta avem numărul 0, avem nebunul. Atenție că e posibil pentru unii dintre voi să fie ca și cum capitolul e încheiat, da? Mai ales pentru cei care aici vorbim despre relații. Cei care aveți o relație. Marea Preoteasă și Marele Preot. Hei! Pentru cei care aveți o relație, mie vine să spun că aici se va da o altă șansă relației ăsteia. Dar eu aș spune ok, dacă mai dați o șansă acestei relații, încercați să o dați într-un mod în care să existe alte norme în relația voastră, să se bazeze pe un compromis reciproc. Avem compromisul și aici, da? Reciprocitate. Trebuie să existe niște condiții. Când dăm o altă șansă, hai, ștergem cu buretele ce s-a întâmplat. Ok, că nici eu n-am făcut bine, nici tu n-ai făcut bine. Dăm o altă șansă, o luăm de la 0. Dar nu putem să o luăm la fel ca până acum. Aici trebuie făcute, învățate. Aici avem 2 maestri, dragii mei. Nu că voi ați fi 2 maestri. Avem 2 energii de maestru care ne reprezintă persoane adulte care au învățat
de-a lungul relației cu ce se mănâncă partenerul de viață sau ce-i poate capul celuilalt. Pentru că în momentul în care noi hotărâm să dăm o altă șansă, am învățat lecțiile. Maestrii sunt în momentul în care am învățat din ce am făcut în trecut, din comportamentele noastre. Pentru că aici avem două persoane, sunteți voi doi, avem două persoane care, una este, hai să spunem așa, amândoi aveți concepții, fiecare are concepția lui despre cum trebuie să se comporte. Femeia, de exemplu, știe, în mintea ei, are concepția ei despre cum trebuie să fie partenerul de viață. Aici avem figura unui partener matur. Ca și cum așa, femeia zice așa: eu, dacă mai dau o șansă, vreau ca tu să fii o persoană matură, asumată, compromisă cu ceea ce spui. Da? Promiți că faci, faci. Să-ți iei angajamente să crești, pentru că aici vorbim de creștere spirituală, creștere, dezvoltare personală și așa mai departe. Femeia are puterea foarte mare de manipulare a cuvintelor, de manipulare a... Marea Preoteasă manipulează foarte bine cunoștințele sau cunoașterea pe care o deține. La fel și Marele Preot. Marele Preot, diferența dintre cei doi, cu toate că vorbim despre doi maestri, două energii de maestri, Marele Preot este axat pe dogmă. Marele Preot este: Doamne, dacă eu am făcut așa și mi-a folosit în viața asta normele după care eu m-am ghidat în această viață, mi-au folosit de-a lungul anilor, n-am cum să le schimb. Și aici este fixația acestei persoane cu credințele ei. Aici vorbim despre credințe. Fiecare dintre voi are credințele lui și poate această persoană, acest partener, că ești tu, că celălalt nu are importanță, poate să-și dorească, la fel cum tu îți dorești, sau Marea Preoteasă își dorește ca partenerul să fie unul responsabil și ce am zis mai devreme, Marele Preot să-și dorească ca Marea Preoteasă să fie caldă, mămoasă, să-i pună mâncare caldă pe masă. Deci aici e vorba despre ceva ce această persoană a trăit și a cunoscut. A cunoscut mămoșenia, adică să-i se dea așa cu lingurița în gură să mănânce. Și are foarte mare fixație pe chestia asta. Dacă ar fi să zicem ce își dorește Marele Preot de la Marea Preoteasă, este să fie castă, cu minte, deșteaptă, de ce nu, da? Și să accepte niște norme pe care el vrea să le impună în această relație. Și atunci, ce fel de la zero o luăm dacă fiecare dintre noi avem fixurile noastre? Mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Acum, studiați-vă, pentru că de-aia avem maestri aici, studiați-vă fiecare dintre voi și vedeți dacă puteți să renunțați la fixurile voastre, dacă puteți într-adevăr să intrați în energie de: Doamne, ceea ce eu am acumulat, cunoștințele pe care eu le am, să le pun în folosul celuilalt, în folosul acestei relații, într-un mod înțelept, într-un mod nu manipulator, înțelept. Iar celălalt să se observe și să vadă: băi, stai puțin că și eu am fixurile mele și eu mai am de învățat de la persoana asta anumite lucruri. Dacă ajungem să devenim conștienți de fixurile noastre, să rămânem pe linia asta, atunci reușim să dăm o șansă, să spunem așa, înțeleaptă sau constructivă a acestei relații. Dar dacă nu și fiecare își menține aici dogma lui, aici e zero, e ca și cum n-ai de unde atâta timp cât fiecare își ține partea lui de dogmă, da? Grea, din nou, foarte greu la voi aici, dragii mei. Pentru cei singuri,
Cred că sunteți în foarte multe, unii dintre voi sunteți băgați în foarte multe lucruri, învățați foarte multe lucruri în același timp. Marele preot și marea preoteasă vin amândoi cu cunoaștere. Dar din nou aici vorbim despre, vezi să nu iei razna, atenție, pentru că nebunul, dacă aici vorbim de a lua o razna, pentru că săr din cunoaștere în cunoaștere, cunoașteri oculte, cunoașteri științifice, cunoașteri religioase, dogme. Aici vorbim despre persoane care ar putea să, cred că e cazul acelei femei care m-a jurat pe mine, aici putem să ajungem să luăm razna nebunul, că nu este nebunul pus numele de nebun pe degeaba, da? Pentru că el experimentează și cu una și cu alta. Aici poate ai de gând să experimentezi, ce știu eu, să te bagi în culte de-astea, nu știu dacă se zice corect, culte sau culturi, dar nu știu exact. În fine, mă refer la cercuri de-astea închise, secte, da? Secte, atenție, pentru că poate fi orice aici. Să nu vă trăznească prin cap să o luați razna în halul ăsta, încât să vă încuiați poate unii dintre voi într-o mănăstire, alții dintre voi să vreun guru din ăsta, guru de ăsta, să vă duceți în, nu știu, ashramuri sau cum se spune. Aici e vorba de a o lua razna, nu o lua pe cărări aici, da? E ca și cum în mintea ta, tu cred că ești conștient că ai toate șansele să o iei pe cărări dacă nu te centrezi. Călătorii spirituale, unii dintre voi puteți să intrați aici atât de adânc încât să fiți curioși de științele oculte, dar pe negativ, atenție, pentru că e foarte multă fixație pe religie. Da, nu vreau să merg mai departe, să mai zic și alte, că mi se mai vin alte mesaje, dar nu vreau. Deci aici mare grijă, dragii mei, voi cei singuri, mare grijă la ce fel de științe vreți să acumulați, pentru că riscul este unul de a deveni din ce în ce mai fixist și nu de a te elibera ca să poți să devii matur sau să poți să devii coerent, da? Deci e vorba de a băga cu lopata în cap cine știe ce prostii, da? Și a-ți face rău singur. Alții dintre voi care sunteți coerenți așa, da? E posibil aici, dacă vorbim despre persoana asta, că am zis la început că e o persoană care se tot ține după tine și nu o să scapi de ea, aici e vorba despre, probabil te gândești să-ți dai voie să ai o aventură cu persoana asta. E ca și cum, poate acestea, puțin, că eu până la urmă n-am 100 de ani, am și o dreptul, nu? Foarte ok, foarte ok. Aș spune că sunteți cumva foarte... Aveți o afinitate foarte mare în ceva anume, cel puțin între voi. Aveți ceva care ar putea să existe pentru unii dintre voi, să ziceți, băi, eu mă risc și voi vedea dacă se ajunge undeva sau nu. Mai văd pentru alții dintre voi planuri pe care le aveți poate de studii înalte aici, foarte mai aici avem casa nouă, da, Săgetătorul, care ne vorbește despre studii înalte. Nu știu, te bagi și faci alte cursuri care ar putea să aibă legătură cu vindecarea. Pentru unii dintre voi, Marea Preoteasă este atât Marea Preoteasă cât și Marele Preot ne vorbesc despre, pe parte pozitivă, ca să ne înțelegem, că o să ziceți de ce zic atâtea, că da, pe parte pozitivă, Marea Preoteasă și Marele Preot sunt energii de șamani, dacă vrei, sunt energii de vindecători, sunt energii de profesori spirituali, sunt energii de psihologi, da? Deci aici vorbim despre unii dintre voi, probabil studiați ceva de genul ăsta, vindecarea prin sau cel puțin muncă în folosul celorlalți. Nu neapărat muncă voluntară, nu, ci pentru a-i ajuta pe ceilalți să se vindece, emoțional, psihic și așa mai departe. Vorbim despre genul ăsta de
cursuri sau facultate sau, da, învățare, să zicem. În subconștient, hai să vedem ce cu optul ăsta de spade. Moarte. Vai de mine, nu o să mă satur vreodată să zic că iubesc tarotul, nu o să mă satur vreodată. Cavalerul de monede și magicianul. În subconștient, acea călătorie despre care vorbeam la început, dacă tu reușești să te riști încă o dată și să mergi în interiorul tău, către acea poveste, acea situație care pe tine te-a lăsat, ți-a închis toate alte oportunități sau cel puțin tu te-ai închis pentru că na, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, nu știu, nu are importanță. Dar dacă tu faci această călătorie din nou acolo, da, în subconștientul ăla, vei găsi o putere fantastică în tine de a înțelege și o încredere fantastică în tine de a înțelege că nu mai e cazul, Doamne, să stai acolo. Pentru că nu te vei mai simți confortabil. În momentul în care vei face din nou această călătorie în subconștient, în acea poveste care atât de mult te-a limitat, de aici vei ieși mult mai repede renovat și nu te vei mai simți confortabil să stai aici. Vei tăia toate acele blocaje. Vei reuși să te deblochezi din punct de vedere subconștient. Îți vei recupera puterea asta despre care vorbeam aici, da? Puterea personală. Wow! În trecut avem regele de bâte. Hai să vedem ce cu regele ăsta de bâte în trecut. Pași de bâte. 9 de spade și rege de spade. Pentru unii dintre voi în trecut, trecutul a fost ca un coșmar pentru voi. Bine, trecutul poate fi apropiat, îndepărtat, depinde, poate fi diferit pentru fiecare dintre voi, da? Dar aici vedem cum a fost un trecut de coșmar. Ai reușit să înțelegi multe lucruri, mintea ta n-a putut să capteze, n-a putut să fie coerentă mintea ta. Noule de spade este o minte turmentată, să spunem așa, nu știu dacă e exact corect în românește. Este o minte foarte agitată, este o minte care nu s-a odihnit în niciun moment, într-o bună perioadă de timp. Având numărul 9, nu mi-aș dori să fie 9 luni. Pentru alții dintre voi poate fi inclusiv 9 luni de zile de coșmar în care să nu reușești, Doamne, să fii coerent absolut deloc. Poate avea legătură cu persoana din viața ta, poate avea legătură cu o altă persoană. Aici este vorba despre tu, mintea ta și altă persoană. Pentru că avem bâte aici, paj și rege de bâte și avem rege de spade. Ai încercat să cauți explicații, ai încercat să înțelegi. N-ai reușit să înțelegi nimic, n-ai reușit să rezolvi nimic în ceea ce privește situația asta care te mânca, da? În legătură cu persoana asta. A fost un coșmar. Încercând să înțelegi, să accepti și să depășești ai rămas doar a fost o perioadă plină de anxietate, de nervi, de nedormit bine, de poate nemâncat, da, bine, a fost urât de tot, îmi vine să spun. În viitor, următoarele 3 luni de zile avem 4 de cupe. În poziție pozitivă, să zicem așa, 4 de cupe este o carte de analiză. Justiția, pardon. În partea lui negativă, 4 de cupe este cartea mofturosului, este cartea celui care e capricios, da? Nu-i convine nimic, ai insatisfacție emoționale și așa mai departe. Și aici avem 10 de monede, wow! Pentru unii dintre voi, dragii mei, ce vedem pe viitor, dacă o luăm pe parte pozitivă, 4 de cupe ne arată că vei analiza foarte bine și vei înțelege că probabil
Pentru unii dintre voi, dacă sunteți recent despărțiți, veți ajunge la concluzia că ca și cum ce-am făcut. Da? E ca și cum acum abia analizând, ducându-mă în urmă, văd că n-am luat decizia corectă, că am divorțat. Aici, pentru unii dintre voi, e foarte relevant. Da? Vă veți da seama în următoarea perioadă. Pentru alții dintre voi, analizând ceea ce se întâmplă în viața voastră de cuplu, probabil că aici veți ajunge la un pact. Nu aș spune că este pactul ultimul. Ar putea să fie ultima înțelegere între noi, da? Pentru că dacă aici vedem o nouă șansă, dar aduceți-vă aminte ce am zis de Marele Preot și Marea Preoteasă, dați în urmă. Pentru că aici, în următoarele 3 luni, e posibil să se ajungă la o nouă înțelegere între voi, dar să fie ultima. E cu ultimatum. Dacă nu se demonstrează, dacă nu se ajunge să trăim aici ca oamenii sănătoși la cap și să construim, Domne, într-un mod coerent și să fim corecți unul față de celălalt și să tragem la căruța asta cum ar veni, e ultima oară când se mai dă o șansă, cum ar veni aici, da? Am repetat cum ar veni. Da. Pentru cei singuri aici, atenție, 4 de cupe, bun, hai să zicem partea negativă, dacă tu ești mofturos aici în următoarea perioadă și nu vrei să accepti că nu-ți place, Domne, nu știu ce, că dacă stai așa aici cu ochii doar pe defectele partenerului ăstuia și nu-i dai așa și lui o mică validare din când în când, cum am zis mai devreme, chiar dacă are și el fixurile lui, dar aici e vorba despre, băi, oameni buni, dacă nu reușim să ne dăm seama că avem atâtea dogme fiecare dintre noi, hai mă omule să mergem la psiholog sau hai să vedem cum Dumnezeu facem să rezolvăm problemele, da? Pentru că dacă nu aici, cădem în 4 de cupe unde cădem pe parte negativă, în care mă uit și nu mai dau 2 bani, nu mă mai interesează să am ceva cu omul ăsta, nu mai vreau să construiesc nimic cu el, că nu merită, stau și toată ziua îl judec, da? Justiția, ce înseamnă justiția? Fii corect, Doamne, e corect sau nu e corect să fii mofturos? E corect sau nu e corect ceea ce tu vezi cu adevărat? Vezi doar gunoiul din ochiul celuilalt și nu-l vezi și pe al tău? Deci aici e vorba despre asta, pentru că atunci când devenim capricioși, pierdem din vedere alte calități, pierdem din vedere alte soluții pe care le putem găsi, da? Pierdem din vedere că și noi poate trebuie să mai acceptăm, da? După cum am zis, gunoiul, să acceptăm și gunoiul din ochiul nostru, da? Și să scoatem cărțile pe masă. Mie îmi place să spun că justiția întotdeauna, cum are spada în mână aici, da? Spada dreptății. Când punem cărțile pe masă și recunoaștem, bă, dar și eu sunt, și eu am și eu problemele mele, și eu sunt capricios câteodată, nici mie nu-mi convine nimic și așa mai departe, recunosc, accept că am și eu păsăricile mele și dacă am ceva de spus, nu mă fixez doar pe, atunci o dată nu faci nimic, păi pe mine nu mai îmi spui că mă iubești, păi bla bla bla, da? Deci aici e vorba, hai, dacă tot ne trezim, hai să ne trezim amândoi, pentru că eu degeaba o să stau aici să-mi bat gura și să spun lucrurile astea în felul ăsta, ca să conștientizeze lumea care într-adevăr trăiește povestea asta, că nu are cum să fie pentru toată lumea. Hai să ne dăm seama, nu? Înainte, că nici eu nu mai vreau să văd detaluri de astea aici la voi. Pentru că atunci când acceptăm că și noi avem o bubă, băi, devenim și noi un pic mai constructivi, devenim și noi un pic mai conștienți că și noi putem să avem, hai să zicem așa, defectele noastre care să, în loc să construiască, distrug, da? Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. Pentru cei singuri, în următoarea perioadă, dragii mei, acum, ce să zic, ar putea să existe o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi. Și aici voi puteți să fiți și una și alta, voi puteți să fiți și
buf, nu-mi trebuie mie așa ceva, da? Și să ignorați total această cerere în căsătorie. Sau să ziceți, e tot, indiferent cum ar fi de pozitivă sau negativă energia asta, din punctul tău de vedere, tot nu este un da. 4 de cupe nu e un da. 4 de cupe este, nu știu, vreau să mă mai gândesc, să mai analizez. Sau nu mă interesează oferta, pentru că această cupă e aici și persoana asta e ca și cum nu-mi trebuie. Da? Nu e un da. Ar putea să fie ca această persoană care îți face această cerere să zică, ia-ți timp de gândire, nu trebuie să dai răspunsul acum, da? Da. M-a anunțat și pe mine. Moartea. Concluzia acestei talări. După cum am zis la început, dragii mei, aici vorbim despre ceva foarte profund care se schimbă în viața voastră. 8 de bâte a sărit prima carte. 3 de spade. Unii dintre voi, eu cred că aici vorbim despre acea renaștere despre care vorbeam la începutul etalării și renașterea și vindecarea sufletească se face, insist, pentru unii dintre voi e foarte, foarte concret, într-o călătorie. Da? 8 de bâte ne poate vorbi de o călătorie, deci aici vorba, ori e o călătorie în care tu să faci acea terapie, pentru că moartea e o terapie profundă, și aici să te eliberezi în sfârșit, să îngropi acea durere, să se închidă acest joc de puzzle, da? Să găsești piesa. E foarte relevant cu călătoria pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi poate fi acea călătorie interioară, după cum am zis. Voi să contactați din nou aici cu povestea din subconștientul vostru ca să puteți să o deblocați și să puteți să o reparați, dacă vreți, da? Să zicem așa. Pentru alții dintre voi ar putea să fie discuții foarte profunde cu cineva. Discuții foarte revelatoare, vine să spun, care vor scoate la lumină multă durere, dar care, bineînțeles, că toate acele discuții, chiar dacă răscolesc în acea rană, în același timp rana se cicatrizează. Deci e vorba despre a vorbi. Ar putea să fie pentru unii dintre voi sfatul de terapie. Mergeți și faceți terapie. Dar terapie din aia, de aia eu am simțit aici, nu știu, pentru unii dintre voi ar putea să fie ori hipnoză, care nu neapărat este o terapie, dar este o reîntoarcere în poveste ca să vezi cu adevărat, să înțelegi cu adevărat de ce nu te poți vindeca sau de ce nu se poate cicatriza durerea aia. Sau constelații familiare, probleme foarte profunde, foarte adânc îngropate, care pot ieși la suprafață făcând terapie sau constelații familiare sau hipnoză sau ce este, dragii mei, atât de terapiile astea foarte profunde, că acum nu mai îmi vin altele în minte. Cam despre asta e vorba, da? Pentru alții dintre voi poate fi, îmi pare rău să spun și asta, dar o voi spune, vești despre moartea cuiva. Ar putea să fie, nu am indicii cine poate să fie această persoană, dar poate fi, pentru că aici e dureros, ar putea să fie cineva care te era important, să zicem așa, pentru tine, da? Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupă Nicol. Ne vedem data viitoare. Ciao!